lava chicken. Salut. Cum adică de unde vin? Păi voi n-ați aflat? Tocmai ce am fost la filmul Minecraft. Am adus chiar și o carte cu Minecraft. Adică despre ce vorbim. Uitați, e complet nouă. O carte cu Minecraft. Vedeți? E efectiv o carte cu Minecraft. Cum adică să nu citesc și să fac un intro? Păi frate, eu vreau să citesc efectiv cartea cu Minecraft. Bine. Haideți că fac un intro. Haideți că fac un intro, că e mai bine așa. Da. Astăzi, fraților, am jucat filmul Minecraft în Minecraft. Așa că rămâneți până la final să vedeți ce s-a întâmplat. Și tot ce pot să vă spun este că a ieșit foarte cringe. Așa că rămâneți până la final să vedeți tot ce s-a întâmplat. Ok, fraților, deci după cum puteți observa, poate vă întrebați de ce sunt Steve. Ei bine, ați ghicit. Astăzi o să jucăm filmul Minecraft în Minecraft, bineînțeles. Deci, da, o să începem cu un survival normal, după care o să batem Nether-ul, pentru că știți prea bine din trailer și așa, cei care nu ați văzut filmul, că așa este în film, puteți să bați pe cei din Nether. Bine, știți din trailer asta, nu dau spoilere. Pentru cei care n-ați văzut filmul, chiar vă recomand să-l vedeți, pentru că este un film destul de frumos, aș putea să spun. Mie mi-a plăcut foarte mult. Tocmai ce am venit de la film și da, chiar vă recomand să-l vedeți. Acum depinde de gustul fiecăruia. Deci da, trebuie să spargem niște lemn. Facem practic un fel de survival, doar că cu atmosfera filmului Minecraft. Pentru că după cum vedeți am și eu skin de Steve, am pus niște moduri ca să se vadă mult mai realistic, deci da, seamănă foarte mult cu filmul Minecraft. Tot ce se întâmplă aici. Da, bun, ne facem și noi aici frumos un crafting. Bam, adică o masă de craftat, cum s-ar spune. Un crafting table. Bun. Deci până acum totul e legit, un survival normal, nimic neobișnuit. Dar o să vedeți pe parcurs că o să fie și chestii faine. Mai ales când o să ajungem să batem Nether-ul, fraților. Nether-ul. Bun. Folosim frumos tână copul să luăm niște piatră. Ok. Să pun și noi aici. Și da, dacă vă place ce fac, nu uitați să apăsați butonașul de like. Chiar m-a ajutat foarte mult asta. Să mai fac videoclipuri. Și mă scuzați că n-am fost foarte activ, doar că, na, nu știu, nu prea mai avut așa timp și chef să filmez. Dar, da, chiar îmi pare rău că n-am mai filmat. Sincer, chiar o să mai filmez când am timp și așa. Chiar vreau să încep o nouă serie pe canalul secundar. Una cu hardcore. Deci, da. Chiar vreau să încep o nouă serie cu hardcore. Și sincer mi se pare o idee destul de bună. Am văzut că prind aceste serii. Dar asta depinde și de voi, dacă vă uitați, dacă vă place ceea ce fac. Ok, am luat și eu niște piatre aici. Ne facem niște unelte frumos. Ne facem și noi aici niște unelte. Ne facem frumos un pickaxe de piatră. Un pickaxe de piatră. Ne mai facem un topor de piatră. Și ne mai facem și niște... O sabie, de fapt, să ne mai facem, nu niște lopeți. Ia să zic niște lopeți, frate. Ok, ne mai facem și o sabie, bun. Și deocamdată cred că este cam atât. Nu mai am ce să-mi fac deocamdată.
Bun. Spargem frumos. Ce am spart cu mâna când puteam cu topo? Mă rog. Da, nu mă băgați în seamă, nu știu ce am astăzi, sunt un Steve mai comic. Ok? Lava. Oh, oi, bun. Să ne facem pat, să dormim. Perfect. Ce făcușori drăguț acolo. Ok. Trebuie să găsim neapărat un portal din acela ruinat. Nu știu dacă știți, dar trebuie să mergem în Nether, pentru că, da, dacă vreau să joc filmul Minecraft, va trebui să mergem în Nether pentru a putea să batem Nether-ul, practic. Deci, da. Vă rog să rămâneți până la final, pentru că o să batem Nether-ul. Deci, ne facem și noi frumos un pat. Perfect. Avem destulă lână să ne facem un pat. Bun. Așa. Craftăm frumos patul. Perfect. Iar acum mergem să căutăm acel portal ruinat pentru a putea ajunge în Nether. Ok. Bă, până acum nu văd niciun portal pe aici. Sincer, scopul meu ăsta va fi să bat Nether-ul, nu Dragonul. Deci o să batem piglini, o să batem chiar și pe Wither, pentru că, după cum bine știți, Wither-ul este regele Nether-ului, să spun așa. Eu nu mă bazez 100% pe film, pentru că nu vreau să dau spoilere pentru cei care nu au văzut filmul. Deci, da, dacă vreți să vedeți filmul, trebuie să mergeți la cineva. Din păcate nu este pe nicio platformă de streaming, să spun așa. Dar să știți că merită să mergeți la film. Chiar merită. Cel puțin mie mi-a plăcut foarte mult. Acum, nu știu de voi. Poate unii dintre voi ați fost, poate nu. Wow, ce cave aici. Ok. Da, și văd că cam apune soarele din câte văd. Da, apune. Uitați-l acolo. Cum apune el. Sincer, trebuie să găsesc un portal ruinat și ceva îmi spune că nu-l voi găsi. Nu știu de ce am eu impresia asta, că nu voi găsi acel portal ruinat. Da. Trebuie să caut portalul acela. Ok. Bun. Bă, până acum nimica, sincer să fiu. Ok. Bă, și mă scuzați dacă nu prea vorbesc pe acest videoclip, dar sincer mă concentrez să găsesc portalul și nu prea știu ce să spun. Ok? Nu vă luați de mine, n-am mai filmat de mult, înțelegeți-mă. Sunt și eu până la urmă Steve, sunt efectiv Steve. Ok. Trebuie să găsim neapărat acel portal și după cum văd apune și soarele, frate. Ok, da, nu mai zic nimic. Chicken. Chicken, lava. Ok. Da. Deci trebuie să găsim neapărat acel portal și să mergem, frate, în Nether, să batem acei piglini. Ok. Da. Dar până una alta, cred că trebuie să fac și eu o casă, nu? Pe bune acum.
Până la urmă e survival aici. Da, spargem frumos niște lemn. Perfect. Am spart niște lemn și cred că continuăm casa mâine, deoarece s-a cam făcut noapte. Deci eu o să mă pun la somn și ne vedem, ne auzim dimineață. Hai, noapte bună. Fraților, tocmai ce m-am trezit și aparent am fost bubuit de un creeper sau ceva. Doamne, ce s-a întâmplat aici? Stai să-mi iau patul. Doamne, am fost bubuit de un creeper, bă. Ce să ăstea în inventar, frate? Ok, stați să-mi iau patul. Și nu știu în ce direcție să mergem. Trebuie să găsim neapărat acel portal ruinat și să mergem în Nether. Fraților, voi vedeți ce văd și eu. Fraților, de când sunt portale neruinate în mijlocul pădurii? What? Fraților, credeți că ar trebui... Oh. Hei, tu! Am auzit că vrei să bați Nether. Intră. Fraților, ar trebui să intru sau ceva. Și oaia asta ce vrea, mă? Fraților, am găsit un ciulcăr aici. Fraților, nu cred. Sabia lui Steve. Nu pot să cred așa ceva. Bă, am găsit efectiv sabia lui Steve din film. Oh my god. Și armura. Și mere de aur. Wow, nu pot să cred așa ceva. Frate, efectiv, am găsit sabia lui Steve, armura și mere de aur. Fraților, cred că o să echipez această armură, doar așa, preventiv. Da, o să echipez această armură și mai aveam aici un mesaj. Aici ai niște unelte. Vino și bate-te cu noi dacă ai curaj. Te omor, te omor, te omor. Ha, ha, ha. Fraților, cine a lăsat asta? Deci jur că nu am fost eu cel care a pus toate chestiile astea aici. Jur că nu eu am lăsat toate chestiile astea aici. Fraților, da, eu sunt. Cine ești tu? Cine ești tu? Eu asta vreau să știu. Cine ești tu? Frate, nu pot să cred. Nu pot să cred. Nu, așa ceva. Deci așa ceva nu e posibil. Frate, așa ceva nu e posibil. Cum? Cum să fie? Cum să fie ea? Fraților, păi probabil că nu, în momentul de față nu știți despre cine vorbesc. O să blueze imaginea, deci nu vreau să vă dau spoiler, chiar nu vreau să vă dau spoiler. Bă, frate, deci eu nu cred că ea mi-a lăsat chestiile astea aici. Nu, imposibil. Ok, fraților, ok. Deci o să mergem în Nether, numai ca să eu dovedesc că pot să o bat. Ok. Hai să facem și pe asta, să mergem în Nether. Hai dacă ai tupeu și înfrântă-mă. Hai și înfrântă-mă ca o... Nu pot să zic că dau spoiler. Ca o... Care ești? Hai și înfrântă-mă. Ok. Deci o să mă bat cu toți. Deci nu-i suport pe cei din Nether. Nu-i suport. Haideți mă la bătaie dacă sunteți, stai, haideți. Unde sunteți, mă? Mamă, ghesturile. Fraților, de ce nu e niciun piglin să-l bat?
fraților. De ce nu este nici un piglin aici? Fraților, ce se întâmplă mă aici? Aha! Fraților, tocmai ce am văzut un piglin și acum a dispărut. Bă! Ori sunt eu. Aha! Acolo erai deci. Nu! Doamne, ce bine că am golden apple-uri. Frate, what a fost aia, bă? Alo, piglin? Bă, iar mi-a scăpat ăla. Aha. Deci ați venit la bătaie. Hai, dați-o cu mine dacă sunteți tare, dați-o cu Steve. Dați-o cu mine dacă sunteți tare. Să vă văd! Fraților, cred că o să mor. Fraților, ajutor, gen. Fraților, ăștia au arme. Hai, dă-o cu mine dacă ești tare. Hai, o să vă bat. Și o să vă bat și cred că merg de aproximativ o oră. Și nu am găsit nimic. Nu găsesc, bă, frate. Deci nu găsesc bossul ăla final să-l bat, frate. Și am uitat să-mi pun și căștile. Mi-am dat jos și căștile. Ce-am făcut, mă, frate, aici? Ok. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Steve, ajută-mă. Oh my god. Voi vedeți ce văd și eu? Efectiv, ăla este. Acolo trebuie să fie bossul. Frate, acolo trebuie să fie bossul. Dar nu mă lasă scheleții ăștia în pace. Lăsați-mă în pace. Frate, lăsați-mă, că vă bat pe toți. Nu mă faceți să mă enervez. Ia veniți, mă, încoa. Ia veniți, mă, încoa aici. Ia, dacă ești tare. Hai, mă, hai. Dă-o cu mine, hai. Frate, lasă-mă în pace. O să vă distrug. Oh my god. Oh my god. Ăsta este, frate. Ăsta este bossul final. Ia stați așa un pic. Ăsta este bossul final. Frate, păi nici nu trebuie să-l spawnez. Știți de ce? Pentru că eu îl pot doborî așa. Ha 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 ha. Uite așa îl pot doborî, uite așa. Îl sparg în bucăți. Și nu o să mai văd boss. Și atunci practic eu am învins. Arunc ăstea în lavă. Și gata, oficial Overworld este salvat de mine, de Steve. Exact ca în filmul Minecraft, frate. Exact ca în filmul Minecraft. Wow. Bă, fraților. Ok. Da, deci cred că o să închei și aici. Fraților, eu am fost Steve, am salvat Minecraft-ul, deci da, pot să spun că am câștigat oficial. Așa că cam atât și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, știți ce aveți de făcut. Deci, pa. O să mă arunc efectiv în lavă, nici măcar nu mor. Da, deci pa. Ne auzim pe data viitoare.